Он меня выгонял оттуда и говорит, это моя частная собственность. Выйди отсюда, чтобы я здесь больше не видел. Шакуй проприятати аста. А він є з трактору в укрязе. Я жди укрязе, коли трактор. Да куй пементу аста. А от рушень. Да? І комунал? От рушень. Як ти сипач? Як ти сипач? Деструк, да? Та й копач. Та й ти копач. На чи брав з факорі? Врієш ще й помент? Брав. Спати? Компарат? Як ти сипач? Да без батрин копаєш ти, ну треба у спочатку. Ну батрин, да, зараз той батрин. Салким салчисиш ти, збонь. Як ти? А і стай, він торнат під мене і інгарт, він спосе їв свої ще стопину. Їв свої ще стопину. Їв свої ще... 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 Vă rog să nu interziceți, chem poliția. Ia ce se face aici? Și de ce râmă? Ia ce se face? Construiesc fundament pentru casă? Da, vrei să trăiești aici și casă. Da, are proprietate? Dar nu știu, dar are, n-are. Ia te văd. Eu sunt cetățean de aici. Și eu sunt cetățean. Dar ce, ți-e rușine? Mai tine că faci ceva ilegal? Ce tăiet copaci? Și de ce ari pământul? Mai tine că faci chestii ilegale. Schimb poliția oare? Vreau să vin să iau și eu o bucată de pădure. Aici să-mi fac... Da, se pare că nu e chiar stăpân. Dar cine v-a angajat? Eu. Ca omul ăsta, da? Cum îl cheamă? Da, eu știu cum așa. Măcar numele mic ceva. Da, ai contract cu el sau așa, te-ai înțeles că o să-ți plătească la urmă. E, dar muncești degeaba așa, este chiar să te furi, să te păcărească. Dar dumneata, cum te numești? Nu știți a cui e pădurea asta și cine o taie? Nu știu. Nu vă interesează? Nu. Un cetățean curios. Da? Da. Prea mult curiozitate. Dar de ce prea mult? Este limită la curiozitate? Dacă vreau să știu a cui e pământul, cine vrea să taie pădurea? Dacă are documente? La Tușeni se întreba totul, nu. Da, deci crezi că a vândut primăria Tușeni bucată de pădure? Nu știu, nu pot răspunde. Văd că nu te interesează. Кто нанял этого трактора? Я? Я нанял этот трактор. Здесь сделать. Я сейчас полицию вызову и будет нормально. Женщина, кто вообще разрешит? Ваше отношение к тому, что здесь творится? Какая разница, мы здесь живем. Да. Вот мы живем здесь, в садовых участках. Вы согласны, чтобы рубили здесь лес? Конечно нет, здесь должна посадка быть. Это наш воздух, это наше здоровье. Кто здесь вот решил, для чего это все делается? Для того, чтобы захватить землю? Надо еще узнать, кто это продает, это все. Правильно. Наверное, кто-то продает, не просто так это делается. Ну, конечно, нет. И на каком основании это продается? Как можно продать государственную землю никто и положить себе деньги в карман? Кто-то продает это? Тоже непонятно. А вы не знаете, кто это? Я кто работает, знаю, кто на... Я кто это. Можно, наверное, леснику задать вопрос, потому что здесь есть лесник. Трушена. И вот лесник бы ответил на эти все вопросы.
Леснику надо задать вопрос. Как же ты лесник, если тут у тебя что-то делается? Ты не знаешь, что здесь делается. Тут смотрите, сколько вырубили. И все знают, кто. А кто? Я, например, не знаю. Все знают, кроме вас, да? Задайте вопрос. И бревна все лежат по дворам. Сказали, что здесь закуплены участки. Здесь закуплены участки, это частная собственность. Этот господин меня сегодня выгонял с этого леса и сделал замечание. Он меня выгонял и сказал, что ты здесь никто. Это моя территория, выйди отсюда, взял сетку, закрыл за мной. Ты сказал, здесь никто. Ты сказал, никто. Выйди отсюда. Это моя личная территория, частная собственность. Выйди отсюда, чтобы я тебя больше здесь не видел. Значит, может, его территория. Он сказал, что это его территория. Может, и так и есть. Не знаю, может быть, и его территория. Но не знаю, на каких основаниях. Дома Минчуни штыни, тут есть ситуация. Все мы добра за спорно. Да чакуй паменту это. Дома Минчуни штыни ситуация. Да чалкуй паменту это. Ну что его кое? Есть как он при Марии Трушевой. Молодой человек. Не та дичине фото ангажат. Вот смотрите, она говорит, что у них есть документы на это. Да. Шмяратац? Шмяратац? А кто же вам продал? Чи дрепту, дрепту, дяк чесла информации. А что ты орешь на меня? Он ничего не врас спона. Так не ори, я не ору. Ну что, спони до меня та. Спони до меня та. Спони до меня та. Значит, нужно задать этот вопрос господину примару Трушенч. На каком он основании продал эту землю, этот лес? На каком основании он продал? Он согласовал с жителями в округе. Одна единственная территория озеленения, он ее взял и продает. Если он продал, это не считает. Конечно, треба свои подури. Сдакорд. Дар так весь ее подури, сам он спримешь только ярна, каней фриг, ей бензопилава, что вы считаете для Олалта, что душа его града обмилует. Чиню это есть? Это обмилует. А вы, ну, все в мартер, как вы это есть. А у тебя есть доказательства? Есть свидетель, который вас видит, как бы зимой. Давай, покажи мне свидетелей сюда приведи. Сейчас их нету. А, у тебя нет. А я тебя поймал на место преступления. Я тебя лично поймал на место преступления. Что я делал? Сапой, лопатой? С сапой, лопатой? Когда ты выкорчевывал трактором там лес, я подошел, ты меня выгнал отсюда с леса и сказал, что это моя территория. И взял, закрыл за мной сетку. Я закрыл сетку и сказал, чтобы я тебя больше здесь ноги не видел. Это моя личная территория. Чини ангажа трактору? Чини стай копач? Та дня та чи фачей? Стрэнджей рядашень? Ну. Eu un drept pământ. Pentru ce? Pentru aproape. Pentru dumneata, vrei să iei pământul ăsta, să-l lucrezi? El e privatizat, eu l-am cumpărat pe el. El dumitale, da? Și ai acte, poți să-mi arăți? Cine l-a vândut? Cum cine l-a vândut? Asta întreb, cine l-a vândut? Acela care a fost proprietarul terenului. Cine a fost proprietarul terenului? Nu știu, întrebați. Hai, dar cum să nu? De la cine l-ai cumpărat? Păi domnul Minciună știe toată informația. Dar eu te întreb pe dumneata, de ce să-l întreb pe Minciună? Eu nu vreau să răspund dumneavoastră. Nici Minciună nu vrea să spună și atunci rămâne secretul vostru, da? E clar, înseamnă că complotez cu Minciună. Păi ce mute la domnul Minciună te chidai? Ce te la domnul Minciună? Ти скажи, кто тебе? Тебе не домнул Минчуна это продал. Скажи, пожалуйста. Не домнул Куда он намечен? Продал конкретный человек. Ну, вы что, и тот ситуация корейка. Да ну, раз он спуна. Да. Так, ну, я вот, который раз он спуна. Да его персона себе поза спуна. Ну, спуни, да, равенец секретош, амандой, что респонсабель амандой. Домнули. Ничего проблем. Домнули. Да. Ты не говори на дом намечен, он знает, он знает. Он не знает, может, знает. Может, он и знает. Знает. Но ты скажи конкретного человека, который тебе продал эту землю, этот лес. Да, слушай, пожалуйста, конкретного. Не кричите. В документах должно было указано, что на основании примарии, на основании тех, и ты подписал, что я соглашаюсь на ту сумму, которую я покупаю этот участок. Скажите, пожалуйста, вы сейчас можете предъявить ваш документ на вашу собственность? Да, да, у меня все есть, у меня приватизация есть, у меня все есть. Nu prezentați, nu prezentați și gata, o să știm că ați furat pământul. Sau aveți ceva de ascuns. Înseamnă că aveți ceva de ascuns. Înseamnă că aveți ceva de ascuns. Nu puneți acuzații. Probabil aveți ceva de ascuns. Avem ceva de ascuns, pentru că nu se vine așa. Sunt din stat sus, duceți-vă și nu veniți și faceți probleme la oameni. Mă duc sus, eu deocamdată am venit la dumneavoastră să vă întreb de ce tăieți pădurea. Am venit să vă întreb de ce tăieți pădurea. Domnul Bregă, puneți-vă rog mai aproape de obiectivul. Ce fel de copac este? Când ați vă rog încoace, domnul Bregă? Ce fel de copac este? Uscat. Domnul Bregă, ce fel de copac este? Da, este, da, este, da, și el ați... Uite, tăiți copaci și stăieți recent. Priviți aici și scrie aici. Și scrie aici. Că-i voie de tăiet, da? Nu, dați voie aici, vă rog. Da, văd un semn albastru. Da, faceți semn aici. Aici faceți așa. Veniți aici, faceți semn așa. Deci cine a dat voie să stai? Cine a dat voie să stai? Nu, știu, domnul Bregă. Da, ăștia. Veniți în coace, vă rog. Tăți-i voie de defrișat, da? Nu! Spuneți, vă rog,
Ну, Вы Цене он швакат? Спуниз, за Цене скумпарат. Добре, вам спускай. Проприетар есть... Я ты фирмас ищи? Игуной, да. Хоть и кердня тала еду, а ищи, как смерез по челу телевизор. Да и дынди, что? Я вот, кренч верс, кэнд, чине лёта е, де онди? Кренч верс, копак нов-ноут. Утаж копак та ед. Утаж копак та ед. Не та ешь... Martor, trăiește alături, înseamnă că știi cine o tăiet. Înseamnă că știi cine o tăiet. Omul șal din drum, o tăiet care e maica albă, eu nu pot să spun nevoastră că... Dar cum îl cheam pe omul șal din drum? Și de ce nu l-ai reclamat la poliție? Știi că dacă ești martor la o ilegalitate și nu o reclami, înseamnă că ești complice. Care e problemă? Deci dacă ești martor, dacă ești martor la o ilegalitate și nu o reclam la poliție, ești complice, ești pe jumătate vinovat și dumneata. Ia uite, copaci noi nouți, ăsta este, nou nouți copacul, verde. Deci ce vrei să faci aici? Să-ți construiești casă? Nu-i lotul meu ăsta, domnule. Dar cine lucrează aici? Păi nu știu eu. Și altă persoană este. Tractoristul ăsta care a plecat era angajat de altcineva, da? Da. Deci ăla care era mai în vârst și a plecat primul, da? Ce-a acolo în deal să-ți îndeal și cât... E gunoi, da, îmi dau, da, mai râd. Filmați-mi partea și ei, vă rog. Ca să vadă cine mi-arată chestia asta. Nu, domnule, filmați-mi că partea și ei. E gunoi, am văzut. Deci te-ai luat la întreceri cu vecinul care... Care vecin? Taia ca ăsta care distruge aici pădurea, păi, care taie mai repede pădurea și o distruge, da? Pădurea aici a fost o tăietă când a dat voie să taie și să o mercat. Cine a dat voie? Păi nu cine a dat voie, eu sunt primar, sunt consilier, nu sunt așa. Ne taie și proprietar de pământ, trebuie să știi și nu ți-a dat voie să tai pădurea. Dar cum te numești? Cum să te găsesc? Un anonim, dar de ce mi-interziceai să filmezi inițial fără să întrebi cine și de ce? Dar ce mă fac că filmai fără să întrebi? Pentru că interesul e public. Dar ăsta și nu-i permis să stai. Public, măi, domnul... Dar ăsta și nu-i permis să stai. Eu nu știu nu tăiet pe dânsul. Eu vă spun încă o dată, uitați câți copaci sunt tăieți. Clar, dar e lotul matale, nu? Lotul meu, da. Da, nu știu cine meu. De ce noi? Te-ai plâns la poliție că ți-o tăiet copacul? Te-ai plâns la poliție că ți-o tăiet copacul? E proprietatea dumitale, nu? Păi da, dar eu nu fost așa de față, văd că s-a tăiat copac și nu l-a tăiat. Trebuia să plângi la poliție, că ți-a luat un bun. Dar nu mă interesează. Eu vă spun sincer, dacă apar pe la televiziune oriundeva, să răspundeți. Chiar în seara asta o să apăresc pe internet. Mie îmi pare bine că domnul minciunul este și dumneavoastră nu vrea să dea explicații. Mie îmi pare rău că nici dumneavoastră nu vreți să dați explicații, deci sunteți complici. Sunteți într-o minte. Nu copacul, când e tăiet? Cine răspunde, copac? Recent, asta vară, acum, în primăvară asta-i tăiet. Ia uite, ia uite, ce spune, când a fost tăiet? Aici vechi, dar acela e recent tăiet. Iată ce, când a fost tăiet? Aici te-ați vechi, dar acela e tăiet recent. Nu știu, vrei anume să bagi familia mea așa, ca să nu arăt în imagine că minciună. Nu, de cum ți-am spus? Eu n-am de ce mă răspunde, pentru că voi faceți un dezastru total. Uitați ce ați făcut voi. Iar în asta s-a început a tăia pădurea. Și acolo tot așa s-a scos toate cioțile astea. Și voi știți că este judecată litigiul. De ce n-a așteptat să finiseze? N-am niciun document să mi-ți prezinte că asta... Domnul Ciunul, uitați-vă, domnul Bregă filmat, uitați-vă câte șoții acolo, sunt toate uscate. Păi că le-ați scos și le-ați adus aici și mizeria și e tot voi o tărâiță aici. Special să arătați că altă ieșire nu-i decât de... Domnul Ciunul, sunteți un judecător al țării... Dar nu mă cunoaște, eu nu vă cunosc, prin asta vă cunoaște, mă cunoaște. Uitați-vă aici, cine a dat voi să stai copacul ăsta? Cine a dat voi să stai copacul ăla? De ce ne vineți pe noi? De ce până acum ați tăcut nevoastră cât copacii să stăiesc? De cât să stăiesc? Păi n-am tăcut, eu de-asta iarnă când am văzut cum s-a început a tăia, am ridicat alarma. Când stăiesc copacii? Așa iau 10 de ani de zile când stăiesc. Îi dă-mă spuneți, acolo toate suscate. Lăsați voi speculați cu chestia asta, stăiet pe rând, că eu am înțeles că decizia de 2 ani în urmă. Și special așa stăiet pe rând, pe rând, ca să nu bată la ochi. Deci, mă ta ca un bărbat, poți să spui copacul și-a tăiat cu 2 ani în urmă sau cu 10 ani? Nu mă interesează copacul și-a la cu. Dar care copacul interesează? Uitează... Care copacul interesează? În general, ce se întâmplă aici? Terenul care v-a luat în arendă dumneavoastră tot și nu v-a luat. De ce arunci murdăria? Care teren a luat în arendă? Păi iată, vedeți cum face? Eu nu cu murdărie. Dar mă învinuiți. Dar care teren? Hai arată dacă ești așa curajos. Eu cu ce sunt vinovat?
Tăți cu secrete, Andrei, cu childuri. Spuneți, băi, oameni buni, că aveți gură. Spuneți-i, domnul, să știi, eu nu știu. Voi acum începeți să turnați zonii. Domnul, ce caută el aici? Eu nu știu ce să-i spun. Caut pe dracul, l-am găsit sau îl mai caut? El fixează toată mizeria care o faceți voi. Harașo. Nu știți a cui e pământul ăsta și ne taie pădurea? Aia Trușenlui, ia satul, așa-i? Abdarăiești care taie pădurea, cum se cheamă? Aici s-a tot aici, a dus la Trușenlui, a dus pământul ăsta, lemnul s-a Trușenlui la oameni. Da? Eu vreau să le zic bandiți. Cu brigada și-o taie tot, și-o mașină și-o la... Tata Trușenlui s-a dus. Eu vreau să le zic bandiți. Ascultați, spun oameni, prin numele. Mergi acolo unde aș filmat și era acolo. Dar gunoiul și mortășiunile și le-au adus aici la Chișinău? Nu tot din sat le-ați adus? Am ui mai bun așa, da? Gunoiul și mortășiunile îți duc în păduri mai departe. O faci crescut în grădin, dar musorul... E clar, da, au crescut musorul aici. Clar, da. Bega, mafia l-a adus. Domnul Bega, omul meu, a s-oprit pe camera. Da. Sincer, sunt dumneavoastră, vă vedem la televizor de multe ori privesc misiunea noastră și credem să fiți o persoană care într-adevăr vrea să arătați realitatea și tot ce se petrece. Dar să vede că tot jucați rolul, jucați partea cu Eva. Și eu, Eca, în locul meu, pune-te în locul meu, ascultă-mă. Pune-te în locul meu, eu și spun de aici, dacă nimeni nu vrea să grăiască. Nu spun nimic, eu și spun. Dumneavoastră filmați și arătați. Au să arăt pădurea tăietă și gunoiul și tot răspunderea voastră, nu e a mea, nu e a lui Minciună, nu e a primarului.